Ieșire în termeni duri a fostului premier la adresa actualului ministru al energiei. Habar nu are despre ce e vorba. Este un biet ignorant. Sunt cuvintele lui Ponta despre Victor Grigorescu. Fostul premier și-a manifestat astfel nemulțumirea față de situația în care a ajuns producția de energie pe cărbune din România, începând cu luna noiembrie anului trecut. Urmează ca în 2017 două regiuni din România să importe energie. Este vorba despre Ardeal și Banat. Date fiind aceste premise, fostul prim-ministru Victor Ponta și-a manifestat public nemulțumirea față de actualul ministru al energiei Victor Grigorescu. În plus, Ponta a subliniat că țara noastră a început deja să importe energie. Acum problema e dacă ne cunoaștem interesul și dacă putem să ni-l urmărim cu atenție. Am văzut un lucru care mă îngrijorează. În 2012, când am ajuns prim-ministru, prima solicitare a instituțiilor internaționale a fost: trebuie să terminăm cu producția pe cărbune. Am zis, cât sunt eu prim-ministru, va exista în România producția de cărbune. Așa a fost până noiembrie. Noul ministru m-am lămurit că este un biet ignorant și că nu înțelege că e folosit într-un joc foarte mare, a declarat Victor Ponta în presa centrală. Viitorul energiei pe cărbune sună cu atât mai rău cu cât se întrevede posibilitatea închiderii companiei naționale de huilă de la Petroșani. Dacă CNH se închide, va fi clar, Transilvania și Banatul vor folosi energie cumpărată de guvern din Cehia, în condițiile în care România are supraproducție. Despre asta vorbim, dacă România își poate apăra interesele sau ne transformă într-o colonie condusă de stupizi. Hunedoara, Gorj și alte zone nu au nici altă variantă. Domnul ăsta habar nu are despre ce e vorba, cum să închidă producția de cărbune în România, a mai declarat fostul premier. În contraexemplu, Ponta a amintit de Olchim, care funcționează în prezent pe profit operațional, cu toate că și în cazul acestui combinat se pusese la un moment dat problema închiderii pentru a importa produse chimice din Polonia.